Psalmul numărul 149. Cântați Domnului cântare nouă, lauda Lui în adunarea celor cuvioși. Să se veselească Israel de Cel ce l-a făcut pe el și fiii Sionului să se bucure de împăratul lor. Să laude numele Lui în horă, în timpane și în psăltire, să-i cânte Lui. Că iubește Domnul poporul său și va învăța pe cei blânzi și va izbăvi. Se vor lăuda cu vioși într-o slavă și se vor bucura în așternuturile lor. Laudele Domnului în gura lor și săbii cu două tăișuri în mâinile lor, ca să se răspune pe neamuri și să pedepsească pe popoare, ca să lege pe împărații lor în obezi și pe cei slăviți ai lor în cătușe de fier, ca să facă între dânsii judecată scrisă. Slava aceasta este a tuturor cuvioșilor săi.